Intri, le living, bucătărie, baie, dormitorul matrimonial, un dormitor mic care momentan va fi studioul de meniu. Și din living, geamul până jos, ușa și direcție și e terasucă. Curtea care se face curățată și le view. După care le bucătărie. Deci au să vină frigider, restul de mobile și pe partea asta, pe peretele ăsta, masă. Leiți. De barbeceu, dar hei. Cadă, geam. Și pe partea asta o să vină oglindă, chiuvetă, iar pe aici așa o să vină bandă de LED. Or master bedroom, unde în partea asta avem loc să facem un mini dressing walk-in, adică o să închidem aici și pe toate părțile astea de sus până jos, că suntem înalți, rafturi, bări, locuri de pantofi, cămăși, haine, toate nebunile, patul nostru, deci ceva așa cu geamul. Și biroul meu aici, o direct la poartă. O să vin aici. Aici am birou. Și sus, unde să se facă sus, o să mai fie două dormitoare, o baie și un loc de board games. Aștept să fac multe poze și să filmez. Dar, welcome to our home. Care momentan arată așa, dar o să vedeți pe parcurs tot progresul și cum o să aibă și ea o față și cum o să arate acasă foarte, foarte, foarte frumoasă.